Deci vreau să lămuresc ceva pentru că mi s-a părut astăzi, după ultimele mele postări, că ați exagerat maxim și ați ajuns să mă jigniți pe nedrept, pentru că nu sunteți voi atenți. Dacă, în fine, vreau să faceți deosebirea dintre viața mea reală și viața de pe Instagram. Eu am niște contracte pe care trebuie să le onorez, indiferent de ce se întâmplă în viața mea. Adică am încercat să mai le amân, să mai amân postările, să mai amân story-urile. Nu știu, sper să înțelegeți și să fiți și realiști, pentru că pentru mine unele contracte sunt foarte importante și deși am încercat să le amân, tot trebuie să postez, pentru că e normal. Indiferent de ce s-ar întâmpla în viața mea, eu trebuie să onorez aceste contracte și, în fine, încercați să fiți mai atenți la postări, la ce am postat, pentru că mă jigniți aiurea, pentru că voi nu aș dori să treceți prin momentele prin care trec eu acum și chiar nu exagerez și nici nu vreau să mă victimizez deloc. Chiar mulțumesc unor oameni care îmi sunt apropiați în momentul de față, se știu ei mai bine. Unul dintre ei este care mi este ca un frate și dacă nu ar fi fost lângă mine în momentele astea, nu știu ce aș fi făcut. Chiar vă zic sincer. A încercat să-mi aducă zâmbetul pe buze și să mă încurajeze și să fie lângă mine, să înțeleagă și să mă facă să uit de toate problemele pe care le am în momentul de față. Este o problemă foarte gravă în viața mea în momentul de față. Dumnezeu mă încearcă foarte, foarte, foarte tare, dar cu El voi fi biruitoare. Așa cred că mă va ajuta să trec și prin problema asta. Da, este foarte greu, dar ce să facem? Asta este viața. Trebuie să mă încurajez singură, pentru că dacă eu nu mă încurajez, nici eu la rândul meu nu mă încuraja pe părinții mei, pe tatăl meu care este cu psihicul la pământ, pe mama mea care este sărmana, vai și amar, adică chiar e terminată și o intervenție destul de mare și cancerul se agravează din ce în ce mai mult și Dumnezeu știe și oamenii care sunt aproape de mine cât de greu mi este și cum sunt zilele mele, că de fapt nu mai sunt. Să nu înseamnă dacă nu aici și nu vă arăt fiecare secundă din viața mea, că nu sufăr în sufletul meu. Am foarte multe probleme și nu vreau să mai zic nimic decât atâta v-am rugat pe voi să vă rugați, să prin rugăciunea voastre să o amintiți pe mama mea și atâta, nimic altceva. Nu mai stârniți atâta hate și atâta răutate, că n-am nevoie de asta în momentele astea, nici măcar nu vă citesc mesajele. Mai vreau să lămuresc ceva. Văd că mulți sunteți foarte curioși de ce nu sunt eu lângă mama mea. Din păcate, nu că nu vreau. Credeți-mă din toată inima că mi-aș dori să fiu acolo și să iau toată povara. Dar, din păcate, trăim vremurile pe care le trăim și nu mă pot apropia nici măcar de ușa spitalului. E foarte cumplit, trăim niște vremuri foarte cumplite. Urmează mâine sau poi mâine să mă duc să o externez și să o iau să o duc la Cluj. Pentru intervenția care va urma. Și tot așa, adică abia aștept să mă duc să o văd, eu abia așteptam să mă duc la ea, dar nu dă voie, nu-i dă voie tatălui meu, nimănui. În fine, nu știu, chiar trebuia să fac aceste story pentru că nu înțelegeți unii dintre voi, sunteți efectiv, nu știu, plin de ură, plin de răutate, plin de hate, nici de cum de... Deci vreau să lămuresc ceva pentru că mi s-a părut astăzi, după ultimele mele postări, că ați exagerat maxim și ați ajuns să mă jigniți pe nedrept, pentru că nu sunteți voi atenți. Dacă, în fine, vreau să faceți deosebirea dintre viața mea reală și viața de pe Instagram. Eu am niște contracte pe care trebuie să le onorez, indiferent de ce se întâmplă în viața mea. Adică am încercat să mai le amân, să mai amân postările, să mai amân story-urile. Nu știu, sper să înțelegeți și să fiți și realiști, pentru că pentru mine unele contracte sunt foarte importante și deși am încercat să le amân, tot trebuie să postez, pentru că e normal. Indiferent de ce s-ar întâmpla în viața mea, eu trebuie să onorez aceste contracte și, în fine, încercați să fiți mai atenți la postări, la ce am postat, pentru că mă jigniți aiurea, pentru că voi nu aș dori să treceți prin momentele prin care trec eu acum și chiar nu exagerez și nici nu vreau să mă victimizez deloc. Chiar mulțumesc unor oameni care îmi sunt apropiați în momentul de față, se știu ei mai bine. Unul dintre ei este
Jasmine, care mi este ca un frate și dacă nu ar fi fost lângă mine în momentele astea, nu știu ce aș fi făcut. Chiar vă zic sincer. A încercat să-mi aducă zâmbetul pe buze și să mă încurajeze și să fie lângă mine, să înțeleagă și să mă facă să uit de toate problemele pe care le am în momentul de față. Este o problemă foarte gravă în viața mea în momentul de față. Dumnezeu mă încearcă foarte, foarte, foarte tare, dar cu El voi fi biruitoare. Așa cred că mă va ajuta să trec și prin problema asta. Da, este foarte greu, dar ce să facem? Asta este viața. Trebuie să mă încurajez singură, pentru că dacă eu nu mă încurajez, nici eu la rândul meu nu mă încuraja pe părinții mei, pe tatăl meu care este cu psihicul la pământ, pe mama mea care este sărmana vai și amar, adică chiar e terminată și o intervenție destul de mare și cancerul se agravează din ce în ce mai mult și Dumnezeu știe și oamenii care sunt aproape de mine cât de greu mi este și cum sunt zilele mele, că de fapt nu mai sunt. Să nu înseamnă dacă nu aici și nu vă arăt fiecare secundă din viața mea, că nu sufăr în sufletul meu. Am foarte multe probleme și nu vreau să mai zic nimic decât atâta v-am rugat pe voi să vă rugați, să prin rugăciunile voastre să o amintiți pe mama mea și atâta, nimic altceva. Nu mai stârniți atâta hate și atâta răutate, că n-am nevoie de asta în momentele astea, nici măcar nu vă citesc mesajele. Vreau să lămuresc ceva. Văd că mulți sunteți foarte curioși de ce nu sunt eu lângă mama mea. Din păcate, nu că nu vreau. Credeți-mă din toată inima că mi-aș dori să fiu acolo și să iau toată povara. Dar, din păcate, trăim vremurile pe care le trăim și nu mă pot apropia nici măcar de ușa spitalului. E foarte cumplit, trăim niște vremuri foarte cumplite. Urmează mâine sau poi mâine să mă duc să o externez și să o iau, să o duc la Cluj. Pentru intervenția care va urma. Și tot așa, adică abia aștept să mă duc să o văd. Eu abia așteptam să mă duc la ea. Dar nu dă voie, nu-i dă voie tatălui meu, nimănui. În fine, nu știu, chiar trebuia să fac aceste testuri pentru că nu înțelegeți unii dintre voi. Sunteți efectiv, nu știu, plin de ură, plin de răutate, plin de hate, nici de cum de